Numesc Alexandra, am 11 ani și sunt în clasa 5-a. Sunt din Piatra Neamț. Dacă vă plac videourile mele, astea să știți că e la început, sau să dați like, share, dacă se poate, și să dați cereri de prietenie pe Facebook, Bula Alexandra, cu imaginile care le-ați făcut cu voi. Mie îmi place foarte mult să fac videourile din clasice, am făcut foarte multe, chiar îmi place să fac. Cred că și vouă vă place. Acum am pus blogul, care nu cred că aveți igliță de mare, dar puteți să folosiți 4 iglițe în pungă. Mulțumesc că m-ați ascultat, da, să zic așa. Aștept la următorul video. A să pun ce am făcut eu din elastice. Bye bye!